Și cum ați petrecut de Black Friday? Black Friday, cele mai așteptate reduceri din an. În România se sărbătorește un pic diferit față de Statele Unite, dar în videoul de astăzi o să discutăm un pic despre ce înseamnă Black Friday, de unde a pornit și, cel mai important, cum să avem un Black Friday fericit, fără înșelătorii, fără bani cheltuiți fără rost și fără produse plătite la un preț mai scump față de cât le-am fi cumpărat într-o altă perioadă a anului, când reducerile ar fi fost chiar mai mari. Termenul de Black Friday, preluat din engleză Vinerea Neagră, dacă l-am traduce, este denumirea informală a zilei care urmează după Ziua Recunoștinței, sărbătorită în Statele Unite și care semnifică, de fapt, startul cumpărăturilor pentru perioada Crăciunului. Termenul de Black Friday a apărut pentru prima oară în Philadelphia și face referire la blocajele mari din trafic vineri după Ziua Recunoștinței. Deoarece Ziua Recunoștinței se sărbătorește în fiecare an la americani în a patra joi din luna noiembrie, automat Black Friday este în ziua care vine după Ziua Recunoștinței și se sărbătorește în Statele Unite undeva, în funcție de cum pică în calendar, între 23 și 29 noiembrie, fiind cea mai aglomerată zi de cumpărături din Statele Unite. Black Friday a fost introdus în România în anul 2011 de către EMAG și Flanco. Succesul de care s-a bucurat atunci acest eveniment a făcut ca de la an la an tot mai multe magazine, branduri să se alăture acestei sărbători și să vină cu campanii speciale pentru această zi specială, bineînțeles cu scopul de a-și spori vânzările. Spre deosebire de Black Friday-ul sărbătorit de americani în a doua zi imediat după Thanksgiving Day, în România Black Friday este organizat de obicei cu o săptămână mai devreme. Și acest lucru se întâmplă de obicei pentru a permite curierilor să livreze toate pachetele comandate de Black Friday până înainte de a începe mini-vacanța de la noi din România, pe care o avem cu prilejul sărbătoririi Zilei Sfântului Andrei și Zilei Naționale a României de pe 1 decembrie. Deși la început în România se organiza cu o săptămână înainte de Black Friday-ul american, în ultima vreme, în ultimii ani, Black Friday-ul se organizează în România în a doua vineri din luna noiembrie, însă, așa cum putem observa, fiecare brand, fiecare lanț de magazine organizează evenimentul după bunul plac. Așa că vedem Black Friday și de primăvară, Black Friday și de toamnă, Black Friday și de Crăciun. Sau unii pot opta pe parcursul lunii noiembrie pentru mai multe Black Weekend-uri. Sunt tot felul de evenimente care serbează niște reduceri oferite de către companii, însă se folosesc de această denumire de Black Friday pentru a atrage atenția consumatorilor, știind că sunt sensibili la reducerile de prețuri și în același timp că asociază această sintagmă de Black Friday, Black Weekend, Black Month, Black Year, astfel încât să îi atragă și să aleagă să achiziționeze de la ei, spunând că facem Black Friday în primăvară. Și atunci consumatorii au senzația că, domnule, iar prindem reduceri din acelea serioase, acum e momentul să dăm iama în magazin. După cum probabil unii dintre voi ați descoperit pe propriul buzunar, lucrurile nu stau cam așa. Și imediat vom discuta și despre care ar fi cele mai bune metode, cei mai buni pași de urmat, astfel încât să facem niște cumpărături în perioadele de Black Friday, care să fie în favoarea noastră și să nu ajungem să cumpărăm doar de dragul unor oferte. La început era și o oră standard la care începea acest Black Friday, însă și startul acesta a fost furat și din acest punct de vedere, evident, dacă discutăm de faptul că se organizează Black Friday primăvara, atunci este clar că nu ne mai putem împiedica 2 ore anume, fiecare începe la ce oră vrea, când vrea, oricând vrea, se poate folosi, așa cum vă ziceam, de această sintagmă care în mintea consumatorului este echivalentă cu
cele mai mari reduceri din an. Dar se pare că aceste cele mai mari reduceri din an se întâmplă cu o frecvență mult mai mare decât frecvența care ar trebui să definească aceste reduceri, și anume o dată pe an. Însă, deși se spune că sunt cele mai mari reduceri de Black Friday, cu siguranță că am observat fiecare dintre noi când am făcut anumite cumpărături faptul că sunt reduceri foarte consistente și când se schimbă sezoanele și când sunt acele reduceri înainte de începutul toamnei și înainte de începutul primăverii. Sunt reduceri foarte mari și când discutăm despre lichidări de stocuri. Adică nu este neapărat perioada cu reducerile cele mai consistente, dar de multe ori, de dragul de a cumpăra, chiar și nouă ne place să credem că am făcut un deal foarte bun. Se întâmplă uneori să facem, alteori să descoperim că în ianuarie poate am fi achiziționat același produs la un preț mult mai mic. Și acum, bineînțeles, discut despre produse care au un preț ridicat. Dacă e o reducere cu 10 lei mai mult în ianuarie, nu cred că ne-ar afecta foarte mult. Dar dacă discutăm de câteva sute sau mii de lei la electrocasnice sau la alte produse care fac parte din game cu prețuri mai ridicate, atunci este clar că la următorul Black Friday o să ne gândim de 2 ori înainte să facem achiziții atât de costisitoare doar de dragul acestui eveniment. Și așa cum vă ziceam, acum o să discutăm despre câteva dintre curiozitățile despre Black Friday. Ce nu știai despre Vinerea Neagră? Afli acum! Black Friday este ziua cu vânzări foarte multe, însă în același timp se luptă pentru supremație cu ziua de dinaintea Crăciunului. În aceste 2 zile se înregistrează cele mai multe cumpărături și cele mai multe cheltuieli pe parcursul unui an, însă sunt acolo și se luptă pentru locul întâi. Majoritatea cumpărăturilor se fac de pe dispozitive mobile, de pe aplicație, de pe telefon, adică sau de pe laptopuri. Dar trendul acesta către cumpărăturile online este unul ascendent, mai ales datorită situației sau din cauza, după caz, situației în care ne aflăm în prezent. Cu toții ne-am dus către un procent mai mare de cumpărături online față de cumpărături fizice din magazine. Și atunci trendul acesta probabil va fi unul ascendent sau cel puțin se va menține în felul acesta și în viitorii ani, pentru că mulți consumatori, poate că înainte nu achiziționau nimic online și totul se făcea fizic, acum s-a creat și această obișnuință pentru ei și cu siguranță că anumite cumpărături vor rămâne tot în felul acesta și se vor face tot online și de acum încolo. Termenul de Black Friday este atribuit comercianților care, atunci când înregistrau profit, se spunea că trec pe negru. Explicația vine din faptul că în trecut, în catastifele lor, treceau cu roșu sumele de la pierderi și cu negru sumele de la profit. În medie, un cumpărător petrece cam 2 ore și jumătate pentru a găsi cea mai bună reducere pentru produsul pe care dorește să-l achiziționeze. În Statele Unite, în ziua de Black Friday, instalatorii erau cel mai solicitați pe parcursul unui an. Și m-am întrebat și eu de ce. Și am aflat. Asta pentru că sistemele sanitare din mall-uri ajungeau să cedeze pentru că erau prea mulți consumatori în acele spații comerciale, iar pe de altă parte, se dorea să se pună la dispoziția cumpărătorului toate condițiile necesare pentru a-i menține cât mai mult în magazine. Și atunci se apela la instalatori să vină să remedieze orice defecțiune pentru a nu împiedica în niciun fel consumatorii în periplul lor de Black Friday. Ei, și dacă vă ziceam mai devreme de faptul că se întâmplă să avem Black Friday așa cum a fost el la început, dar se întâmplă să avem tot felul de Black Week, Black Weekend și să se fure startul într-un fel sau altul, iată că se întâmplă și s-a întâmplat de fapt și la case mai mari. Walmart a fost primul care a furat startul în Statele Unite. În 2011 nu a mai așteptat vinerea tradițională a reducerilor de după ziua recunoștinței, ci a început reducerile în seara zilei recunoștinței. Seara zilei. Logic. Ei, și acum hai să vedem cum puteți să profitați la maximum de reducerile care se întâmplă de Black Friday.
este necesar să te pregătești un pic înainte. Ce înseamnă asta? Să cercetezi piața. Și să cercetezi piața nu cu 3 zile sau cu o săptămână înainte, ci ideal ar fi cam cu o lună, 2 înainte. Mai ales dacă sunt produse care au un preț mai ridicat, care sunt mai costisitoare în sine. Mai apoi îți faci o listă în care pe o coloană îți pui care sunt obiectele sau produsele care sunt de maximă necesitate, pe care dorești să le achiziționezi în primă instanță și se încadrează sau încerci să le încadrezi în bugetul tău, și o altă listă cu produse, să zicem, suplimentare, produse pe care le-ai achiziționat dacă le-ai găsit la o ofertă foarte bună când încep reducerile de Black Friday. În felul acesta te asigur că nu ratezi nicio ofertă pentru produsele care sunt de interes pentru tine, însă în același timp nici nu ajungi să cumperi din impuls. Și apropo de research-ul despre care discutam mai devreme, de căutările pe care este bine să le faci înainte, este important să ții cont de preț, de prețul produselor și preț pe care să-l notezi, fie într-un Excel, fie pe o foaie pur și simplu, prețul la care produsele se află atunci când nu vorbim de niciun fel de reducere și nici nu vorbim de proximitatea unei reduceri. Pentru că în felul acesta vei putea să te raportezi mult mai bine la ce înseamnă de fapt reducerea de Black Friday și dacă este cu adevărat o ofertă de neratat. De asemenea, toate site-urile, aplicațiile pe care le utilizați au și acea secțiune de wishlist. Și atunci, în felul acesta, vă puteți structura foarte bine ceea ce urmează să fie introdus în coșul de cumpărături, trecând mai întâi produsele preferate în categoria de favorite. Este important să stabilești și un buget pentru Black Friday. Să fie un buget în care să reușești să te încadrezi și poate să zicem un buget maxim, o limită maximă a bugetului în cazul în care vei găsi o ofertă de neratat pentru produsele din cea de-a doua categorie, acele produse care nu ar fi de maximă necesitate, dar în același timp pentru care ai plăti un anumit preț în condițiile unei oferte foarte bune. Ei, și în momentul în care încep reducerile, este important să compari prețurile de la produsele care sunt la oferte inegalabile, imbatabile, cu prețurile pe care le-ai identificat cu o lună, 2 înainte. În felul acesta vei descoperi dacă unele prețuri au fost umflate și făcute să fie mult mai mari ca să pară că reducerea este una substanțială și că este o ofertă de neratat. Dacă nu o cumperi acum de Black Friday, nu mai găsești niciodată la prețul acela. Când e posibil să descoperi, și dacă urmăriți știrile care apar în fiecare an, se descoperă tot felul de inadvertențe. Chiar unii consumatori identifică aceste probleme care le trec cu vederea comercianților, le scapă așa pur și simplu din ochi, adică ei nici nu s-au gândit la asta, nu, niciodată. De-a lungul timpului mai multe magazine au umflat special prețurile de Black Friday și atunci, pentru a nu fi în pericolul de a cheltui o sumă pentru un produs doar că vi se pare că este o reducere substanțială și în final ajungi să plătești aceiași bani sau chiar mai mulți pentru produsul pe care ți-l dorești. Și în final, trebuie să te mai asiguri de faptul că prețul produsului din coșul tău este același preț cu cel pe care l-ai văzut atunci când ai vizualizat produsul pe site. Pentru că se mai întâmplă în anumite situații să varieze acest preț din vari motive. O să găsești dacă faci research pe site-ul respectiv, dacă sunt anumite explicații pentru variațiunile prețului. Dar este important să verifici și acest lucru, să te asiguri de faptul că prețul atunci când finalizezi tranzacția pentru produsul respectiv este același cu prețul pe care l-ai văzut inițial pe site. Și un instrument util de folosit de Black Friday, dar nu numai, este acela de a te folosi de anumite site-uri care îți oferă posibilitatea să compari prețul pentru același produs de pe site-uri diferite, din diverse magazine. În felul acesta vei vedea mult mai ușor care este oferta online pentru produsul tău de pe mai multe site-uri și vei putea să faci achiziția în cunoștință de cauză. Însă, în același timp, trebuie să ai puțină grijă aici, pentru că trebuie să vedeți și care este costul transportului,
cât durează până ajunge produsul la voi și în felul acesta vă veți putea realiza un orizont de timp și vă puteți calcula și costul total pentru produsul pe care urmează să-l achiziționați. Ei bine, iată că am ajuns și la final, sper că informațiile v-au fost de folos și că Black Friday-ul următor vă va găsi mult mai bine pregătiți din punct de vedere al temelor pe care trebuie să le faceți înainte pentru a nu cheltui bani fără să vă dați seama. Mi-ar plăcea să-mi povestiți și experiențele voastre de Black Friday, dacă n-ați avut experiențe prea plăcute sau, dimpotrivă, au fost niște situații în care ați găsit niște oferte foarte bune și de care ați profitat cu adevărat, oferte pe care nu le-ați mai fi întâlnit pe tot parcursul anului. Eu vă mulțumesc că m-ați urmărit până la final și noi ne revedem cât se poate de curând. Pa, pa!